Așa, mami, fă tu mutări, mama. Fă mutări, mama. Așa, iubirea mea. Nu pot să intru în spălat să le spun? Păi lasă-mă că uite, mută fata aici. Azi vezi ce șahmat îți trage acum. Da. Te două odată. Uite ce mai e. Mă filmez acum. Miroase. Îți dăm și lui mami. Mulțumesc, mai târziu. Păi da. Miroase mușcă din ele și după aia le dă mai departe. Așa, mami, așa, mami, așa. Amestecă-le bine. Nu cred. De ce nu? Ai o vedere a jocului? Cred că mult mai largă. Mai largă, știi? Să învârți și să relatați exact. Da, frumos, pe experiență frumoasă. Uite, la s-ar spart. Dă seama că dacă nu știu picioarele, că nu se spargă așa ușor. Uite, pe Iona, gata, Radu. A plictisit. Ți-a făcut două mutări. Vreau să nu uităm mingea pe acolo. Iana, e vină la mami. Ăla vrei să dai? Radu? Nu știu, e asta. Am văzut la acolo. Și capul. Așa? Așa se călărește. Spatele drept. Hai, ne intri în căsuță? Stai și mă întreb acum. Nu vreau să fac o dată pe programă. În niciun caz nu dă 100 de kg ca tine. Da, dar vine ca să știi cum sunt. Da, știu. Am văzut. Ia du-te să jucăm. Hai să mergem în Lasă-i dea un pic de volan. În barca Speranța. Vezi că se dă cu capul. Arată-i, măi, volanul. Ana.
Murdo. Ia. Ah, ce viață. Iana. Nu știe cum să iasă de acolo, ia uite. Bine, răcoare. Curent. Răcoare, Umbră. curent, umbră. Hai, dă la mami mână. Mami, duce și o pizza. El zi lumea mi se aduc o pizza. O bere. Chiar până bem și noi o bere? Deci. Dar mă, dacă faci un restaurant cu chestii de-astea, pare cum ar fi. Ia. Ioana, iar aluneci. O să stai așa frumos, cum stă tati. Ce zice, bună ideea să facem tot ceva de genul ăsta? Da, Radu. Ah, că ar fi ceva nou.